Deci, părul îl dai, îți pui cărarea unde vrei, ca să fie deodată. Ca nu după ce l-ai făcut, ți-ai făcut buclele să-l mai muți încă. Deci, ai cărarea făcută, tot cum vrei. Trecem la breton. Bretonul. Uite, am aici. De acum. Pus. Eve, fugi să începi. Eu o să iau câte o bucată din breton pentru că eu am tare lung și nu-mi încape tot pe placă. Îl iau și pun placa opus deschisă. Pun, trag puțin și tot în doi. El poate să mai cadă, dar îl iei din nou. Și tot faci, uite așa, că el să îndoaie. Puști mai arăt odată. Ui, invers. Așa, vezi? Îl apuci. Tragi până la capăt. Și tragi. Mie îmi cade, pentru că eu prea mult. Ții puțin și tot începi a face. Așa. Nu pur și simplu îl tragi așa. Dar începi așa a face. Deci înțelegi cum îți arăt. Nu pot să vorbesc pe limba română. Deci luăm de este mici. Întoarcem. Și uite ce se primește. După asta îl iei și îl faci cu degetele și uite cam așa ceva. Se vede? Acum buclele astea. Părul cât mai subțire. Uite, se vede? Deschid normal, de acum în poziție normală. Pun și trag puțin. După asta las puțin păr. Îl învârtesc de 2 ori și apoi iar încep treptat să mi-l trag și cel care mi-a rămas. Și tot trag și învârtesc până la sfârșit. După aia tragi, uite așa, îl ții strâns. Uite, se vede? Îl tragi pur și simplu și îl lași strâns. Poți să lași ceva timp. Și apoi iarăși, nu tragi în jos, că să-l scoți. Dar îi dai drumul și începi a apăsa încet pe asta. Și mergi în jos. Și uite ce-ți iese. Se vede? Mai bine să-l faci pe tot așa și după asta să-l desfaci cu mâna. Îl desfaci cu mâna așa ușor. Dacă uite așa. Și uite. Se vede? Da. Deci, încă o dată, trecem la breton. Pe bucăți, îl iai în direcție opusă, pui pe șuviță, întorci, poți să lași ceva păr, cum am făcut aici, lași ceva păr, învârtești odată, 2, 3 și apoi începi încet să-l bagi pe celălalt în placă. Și tot învârtești, lași puțin, îl lași să înfierbântă, apoi iarăși apeși și tot mergi în jos. Apoi desfaci cu degetele. Se vede? Da. Nu se vede. Gata, eu cred că ai înțeles, nu? E foarte simplu. Dai pleca. Ciao!